dorința de a vedea adunat toți românii în granițele acelui stat, liber, independent, între națiunile lumii, a prins control la 1 decembrie 1918, în lupta pornită pentru 3 secole înainte de către oștașii Luminiai Viteazul, a întregit grupul țării. 1 decembrie este ziua noastră națională, o zi a sărbătoririi Marii Unirii, a tuturor românilor, o zi în care toți ne simțim mai aproape de valorile românești, ziua în care gândul celor plecați pe dezvoltare se îndreaptă către noi. Sunt multe, foarte multe patriotisme și dragoste de neam, dar cred că una dintre cele mai demne forme este de a ne simți mândri de istoria noastră și de numele de român. Să fim mai buni cu cei alături de noi, să respectăm, să păstrăm valorile și tradițiile cu care strămoși au luptat și pe care le-a lăsat moștenire. Vă mulțumesc tuturor pentru participarea la această sărbătoare și vă rog să nu uitați că, așa cum a spus marele istoric Nicolae Iorga, Unirea va trebui consolidată pentru o activitate complexă